Bună dimineața! Deci tot zic bună dimineața când nu e dimineață. La mine este luni, e începutul săptămânii. Doamne, de când n-am mai început un vlog de luni. Cred că a trecut ceva timp. Și eu vreau să mă pun acum să gătesc. Am fost de dimineață la magazin și am cumpărat lucruri de care am nevoie ca să fac supă cremă de fasole cu bacon și cu crutoane și ce o să mai pun eu după aia. Am luat conservele de săptămâna trecută și trebuia de săptămâna trecută să fac supa, dar v-am povestit toată treaba cu budinga, că am avut budingă și pe mine nu prea m-a interesat altceva. Da, am fost acum, am luat ceapă verde, morcovi și țelină. Și în rețetă cred că mai erau niște chestii, dar eu o să mă descurc doar cu astea. Ce voi face va fi să tai ceapa, morcovul și țelina, le voi pune la călit în puțin ulei, după care adaug apă, sau nu adaug fasolea, trebuie să mă uit pe rețetă. În fine, după aia pun apă, le las să fiarbă 20 de minute, după care pasez la blender și aia e. Asta e rețeta, nu e mare lucru. O să pun și un cubuleț de unt, pe care l-am luat tocmai ca să-l pun, pentru că am citit eu că ar fi mișto să pui așa ceva. Și da, e super simplu, m-am gândit să vă arăt rețeta ca să vă dau și vouă o idee în caz că ați rămas fără idei. Și după ce gătesc supa, mă pun pe curățenie, pentru că, hei, e luni, știți ce se întâmplă și am atât de multe lucruri de făcut. Vreau să fac și curat în frigider și chestia asta de obicei e foarte nevoioasă, că trebuie să scot tot de acolo, să spăl foarte bine, să așez după aia cei de așezat, să arunc cei de aruncat, trebuie dus gunoiul, pentru că mereu se umple, deci numai asta o să-mi ia, cred că vreo oră. Trebuie să fac și baie pe cap. În fine, hai că mă apuc acum de supă și vă mai arăt pe parcursul procesului ce și cum. Eu mai iau după rețeta aceasta de pe site-ul poftabună.com. Vedeți, uite, supă cremă de fasole, 250 de grame fasole albă uscată. Stați, nu după asta m-am luat inițial. Nu, că eu am fasole din conservă. N-am fasole de asta uscată. Țelină, usturoi trebuie să pun. Ceapă, eu nu pun două cepe, mi se pare enorm. Și nu pun ceapă de aia normală, pun de asta verde. Ulei, supă de legume sau pui. Eu voi pune apă. Bacon pentru servire, da, nu era asta supa. Haideți că o caut pe cealaltă, pe care am văzut-o inițial de săptămâna trecută. Da, asta e. Uite, 500 de grame de fasole albă, 2 conserve, da. Supă vegetală sau apă. Cartofi. Și cartofi trebuie să pregătesc, ok. Ceapă, usturoi, deci trebuie să mai scot usturoiul și cartofii. Uite, unt. Am și cimbru, am salvie. O să pun oare rozmarin? Mă mai gândesc. Cam asta este. Și aici se arată cum să faci coșulețe de pâine, în caz că vrei să faci supa în pâine. Punem uleiul într-o oală pe foc mic, când s-a încălzit adăugăm ceapa și usturoiul, tocate măruși și morcovile la. Lăsăm un minut, cartofi tați cu burețe și fasole albe, așa. Uite, 20 de minute. Hai că e simplu. Pregătiți acum și cartofii și usturoiul și vă arăt toate legumele pregătite înainte să le adaug în oală. Am pregătit aici usturoiul, ceapa și morcovul. Astea merg prima dată în oală și o să pun și puțină sare ca să ia apa din ele și să nu se ardă. Știu că e o chestie pe care am învățat-o pentru ceapă și să știți că funcționează foarte mișto și ceapa nu se mai arde, e foarte ok. Da, și o să le pun un pic de ulei și cât stau ele acolo pe foc, o să curăț cartofii, pregătesc țelina, pregătesc fasolea, trebuie scursă și pun totul pe foc, le las 20 de minute și aia e. Și dacă auziți ceva, chestia asta, și ați auzit treaba asta în tot timpul ăsta, să știți că nu m-am apucat deja, adică n-am dat deja drumul la foc aici, ci acolo fierb niște porumb luat de ieri din piață. Am fost ieri până într-o piață și a fost un fail total, a fost totul extrem de scump și am luat un pepene de 10 kg stricat pe care l-am aruncat la gunoi. A fost un fail total, nu mai mergem în piață. M-am gândit că facem o treabă dacă mergem în piață și nu mai iau de aici de la Prozarul de jos, dar sincer, prețurile sunt mai bune la Prozarul de jos. Ceea ce este foarte bizar, dar na, ne-am luat țeapă, am tăiat pepene în două, avea gust de stricat, l-am pus înapoi în pungă, l-am dus direct la gunoi. Superb! Am pus aici legumele, cât ar trebui să... mai bine scot eu capacul. Și aici am pregătit țelina și cartoful pe care o să le adaug după ce pun apă, fără de pisică. Deja am pus acolo apă de la chiuvetă să se filtreze ca să punem asta și nu vă uitați în jur, știu că e destul de murdar aragazul, dar curățenia o voi face după. Cred că e mai logic așa, că dacă făceam curat după care găteam, trebuia să mai fac o dată curat, nu vreți să știți ce e pe aici pe jos, eu când curăț cartofi dau și pe pereți, adică e foarte amuzant cum mă distrez foarte tare cu curățătorul ăsta.
Așa că voi găti și după aia mă apuc de curățenie. Deci da, dacă vedeți pe aici că sunt tot felul de chestii sărite și așa, o să le rezolv după. Deocamdată aștept să se facă aici legumele ca să adaug apa și trebuie să mă mai ocup de fasole. Gata, am pus aici tot ce trebuie. Mă rog, în afară de fasole, imediat vine și fasolea. Și vedeți că plutește țelina și de asemenea am adăugat niște belșug de legume de la Solaris. Hai că vi le iau să vi-l arăt, să înțelegeți la ce mă refer. Chestia asta. Vedeți? Doar din legume deshidratate. Este asta ingrediente naturale, e un fel de delicat care nu e nasol pentru sănătate. Și pun prin toate supele, ciorbele, tocănițele, pun când fac piure, în apa în care fierb cartofii. Bun. Și acum o să pun și fasolea. Astea sunt conservele pe care le-am luat eu, fasole albă, nu știu ce brand e ăsta, habar n-am. Și am aici. Apoi nu știu dacă o să fie neapărat supă cremă de fasole, că am foarte multe legume și doar 2 conserve de fasole. O să dau cu lingura după ce las camera ca să iau ce mai rămâne pe acolo, că nu pot să ating chiar tot. Le-am scurs de zeama lor și le-am trecut printr-o apă rece. Și cam așa, la fix în capul în oala asta, la fix, pentru că oala mea mare de ciorbă, vedeți că e ocupată cu porumb. La țang. Încape aici. Da, nu știu cum ar putea ieși la gust, eu bănuiesc că o să fie bună, e plină de legume, are fasole, o să aibă bacon și cred că o să fie în regulă. Bun. Cimbru și toate astea o să pun la final, pun capacul și las să fiarbă 20 de minute. Gata, am terminat supa, cam așa arată, n-a trebuit să scot deloc lichid, chiar cred că ar mai trebui să adaug, sincer că e destul de grosuță, dar hei, pe mine nu mă deranjează. Cam așa arată, nu e o culoare foarte fericită, dar mă rog, e bună la gust. Acum mai puneam niște sare și urmează să-mi pun o porție să mănânc și cred că o să mă apuc să, cred că prăjesc bacon sau ceva, nici nu știu, o să-l pun în tigaie câteva minute pe tot și când mănânc atunci adaug deasupra. Dar da, cam așa arată, am pus și cubulețul de unt, e drăguț gustul, o să vă zic mai multe după ce mănânc primul castron și îl mănânc așa cu totul, pun și crutoane. Uite că eu de obicei la supele cremă mă pregătesc cu iaurt, cu smântână, de data asta n-am nimica. Pentru că mi se părea așa ciudat în supa cremă de fasole să adaug și, nu știu, iaurt sau ceva. Dar o să vedem. S-ar putea să meargă parmezan pe deasupra, cei care au făcut rețeta s-au gândit că ar merge și cu bucăți de cașcaval, nu știu, să vedem. Și cred că ar fi cazul să opresc și porumbul, nu-i așa? Am mai adăugat apă și încă fierbe. De obicei porumbul fierb până când uit de el și după aia când mi-am amintesc gen, ok, îl opresc. Și e gata. Mi-am pus supă la răcit și cam așa arată. Guguloaiele alea din ea, să știți că sunt crutoane. Mă rog, sunt chestii din astea. Super de la Lidl. Și am pus câteva aici, dar nu foarte multe, pentru că oricum ați văzut că supa e destul de consistentă. Și am prăjit niște bacon. L-am trântit efectiv în tigaie și, Doamne ferește, cât de multă zeamă, grăsime a lăsat. Doamne, dacă mănânci chestii de astea zilnic, e rău de tot. În fine, miroase foarte bine și cred că e și super gustos. Și să vedem cum o să meargă cu supa. Și cam atât, mă pun să mănânc. Azi am mâncat, mă credeți sau nu, doar niște pepene. Atât. Și este 14:36, uitați. 14:36 și eu n-am mâncat nimic până la ora asta. Tare, nu? Doamne, până la momentul ăsta pare că vlogul ăsta nu-i vlog, de fapt, ci e un clip din ăla cu ce mănânc și gătesc eu într-o zi, dar nu e, promit. O să mă vedeți și la față, tocmai ce m-am spălat pe cap și încă sunt pe aici prin casă să organizez chestii, am spălat acum aragazul și m-am dus în dormitor că trebuie să schimb lenjeria, am mai multe chestii de făcut, dar mi s-a făcut poftă de ceva fruct și am tăiat pepenele galben pe care l-am luat astăzi și e din ăsta mai, cum să-i zic, spre dovleac cumva. Mai cremos, așa, nu știu cum să-i zic, ceva de genul, cred că cremos e un cuvânt bun și l-am tăiat pe tot și l-am pus în castronul ăsta și uitați ce drăguț arată, foarte gustos, mănânc câteva bucăți și v-am zis, imediat o să mă vedeți și pe mine la față, că o să încep să mă pregătesc, pentru că în seara asta ieșim, abia aștept. Uitați-o și pe micuța, a dat jos de, de acolo de unde s-a pus Leo acum. Leo! Ok, cred că Leo a dat-o jos, sincer, că stă acolo de ceva timp. Ce-i micuț, da, despre tine vorbesc. Da, în seara asta ieșim și o să vă iau și pe voi, evident. Și o să ne pregătim împreună, probabil. Mă rog, nu o să vă arăt probabil tot procesul de pregătire, dar trebuie să mă decid cu ce mă îmbrac, trebuie să mă machez, chestii. Poate mi se usucă și mie părul între timp. Am închis aerul condiționat pentru treaba asta, gata, tac. O să vorbim când ne vedem. N-am mai filmat nimic acasă și vă vorbesc direct din oraș. Da, am ajuns deja, am coborât la izvor, am venit cu metroul și urmează să ne întâlnim cu niște prieteni. Mergem, stați,
mergem în Cismigiu, dar am înțeles că e pretty trist acolo. Voi știți că e o sfană Cismigiu. În ce direcție? Trebuie să-mi zici tu. Față. Foarte drăguță zona. Voiam să vă filmez mai devreme, că se vedea foarte fain. Dâmbovița oare era la acolo? La cu râu. În fine, m-am întâlnit cu o colegă de facultate și de asta sunt pe goa. Că eram așa, nu mă așteptam să mă întâlnesc cu ea și de asta nici nu v-am mai filmat, că voiam de acolo să încep să vorbesc. Dar da, uitați ce drăguț. Ce frumoasă e partea asta a Bucureștiului. Da, bun, asta facem, mergem la plimbare. Probabil ne oprim la ceva terasă. Eu m-am îmbrăcat cam așa. Și evident că filmez cu telefonul pentru că se apropie noaptea și știm cu toții problemele mele. Da, cam așa m-am machiat. Aproape că mi s-au uscat părul, nu știu ce are azi, este așa pufos. Data trecută, după ce l-am spălat, asta mai bine și n-a trebuit să-i fac nimic, dar de data asta a avut un moment. Bine, haideți să mergem la date în mai mulți oameni. Asta a sunat. Life goes up and it goes down. I know my mom taught me that. I figured why we fool around so little and we keep track of time, being so serious, idiots, thinking it will matter, keep me company downtown before the clock runs out. Sun is shining but the rain is welcome too. Friends are nearby, don't need another view. Time is not on my mind, but then it's you. Oh, I love it when the love comes around. And then I remember all things must pass, but I'm not gonna wake up, wake up. I'm not ready, let me have another day. Don't wake up, wake up. Keep it steady, cause I'm happy, I'm not gonna wake up. No, no, not yet. Whoa. Farina, dă-te! Micule mic, n-ajuți! Hello! Ce faceți? A venit suplusul! Wow! Ceea ce este absolut minunat! Pentru că noi am rămas fără mâncare, deci fără plicuri. Mâncarea uscată avem, dar nu ne place asta pe care le-am luat ultima dată. Și fără silicat. Și dacă n-ajungea astăzi coletul, trebuia în seara asta să mergem să reluăm și silicat și mâncare umedă și mâncare uscată, pentru că noi plecăm mâine și rămâneau fără. Și numai bine a venit comanda, super minunat, de bucurie. O să facem și un unboxing, să vă arăt exact ce am luat. Ne-am luat ceva plicuri noi și spre rușinea mea, I'm a bad mother, în dimineața asta nu le-am dat plic pentru că n-am avut. Și am văzut că vine curierul într-o oră și am zis, hai că nu mai cobor să le iau plic, le dau când ajunge și așa vedem dacă le și place genul ăsta de plic pe care l-am luat pentru că e ceva nou. Sper să fie ok. Da, Leon, te face prea comod mama pentru că o să desfacem asta împreună. Îmi prind și eu părul, mă așez pe jos și ne apucăm să desfacem această imensitate de colet. Trebuie să găsesc și cutter-ul. Succes cu desfacerea coletului, cu pisicile astea pe lângă mine. Leo, da, hai să nu ne băgăm botii cu un cutter-ul ăsta, care bichetul de el abia mai taie. Singurul lucru de care îmi pare rău este că nu le-am luat nimic punctele și nu le-am luat nicio jucărie. Pentru că, sincer, m-am grăbit să dau comanda, pentru că și așa am amânasem foarte mult timp. Când am văzut că tot ce am nevoie e pe stoc, pentru că am mai pățit în ultimul timp să nu fie ba silicatul, ba mâncarea uscată pe stoc. Când am văzut că e tot un stoc, am dat comanda repede și am zis ok, o dau cât mai repede ca să vină cât mai repede. Doamne, ce noroc am avut, super mare noroc. Bun, hai să vedem. Ok, cred că ținem minte greșit. Da, se pare că nu le-am luat plicuri de la Șmila, cum credeam. Le-am luat Gourmet. Foarte mult le plac astea, le mănâncă foarte bine. Gourmet Gold și cred că le-am luat pe toate la fel. A fost ceva ofertă. Pe tot ce vedeți aici am plătit 400 de lei și avem mâncare, după cum ziceam, plicuri din astea. În total cred că sunt 48. Că-s 4 de al de 12. Și o să le mai cumpăr eu de pe la magazin din alea, adică altfel, le mai cumpăr și bani și altfel ca să diversificăm, să nu mănânce doar asta. Mult plastic. O să-l ori reciclez, ori îl păstrez să le folosesc. Aici este sacul de 10 kg de mâncare de la Șmila, mâncare uscată, pentru pisici sterilizate cu aromă de pește. De data asta, data trecută au avut de pui, cred. Iar aici este silicatul pe care trebuie să-l schimb, ce să vedeți chiar astăzi. Să vă arăt și silicatul pe care îl folosim noi din nou acum, pentru că
a fost o perioadă când am cumpărat silica doar din supermarket pentru că pe asta nu mai găseam. Și este vorba despre acesta de la Tigerino. Și am luat varianta cu mai multe arome, să zic așa, deși eu nu văd vreo diferență. Să știți că a costat 200 de lei silicatul, s-a scumpit foarte mult, era vreo 150 de lei ăștia 6 saci, dar acum a fost 200 de lei. S-au scumpit, cât să fână, cât să fână. Pisici, ce bucurie, ce bucurie! Hai să vă dau și plic, hai să vă dau și plic. Da, totul bine și frumos. În rest, zilele astea n-am mai filmat nimic, astăzi este joi și am o zi destul de încărcată, pentru că zilele astea am fost așa mai pe slow, nu prea am făcut mare lucru, recunosc. Dar astăzi trebuie să filmez clip pentru mâine, să editez vlogul pentru duminică, să las casa în ordine, pentru că mâine o să plecăm cam pe la vreo 3, cam așa. Și mâine o să mă ocup de bagaj. Și da, am destul de multă treabă, iar mai pe seară vreau să mergem în Pepco și nu o să mergem doar în Pepco, o să treci un pic și prin Oșan, nu știu, vedem. În fine, că trebuie să cumpăr eu o ramă pentru că am făcut o prostie, dar o să vă explic ce și cum un pic mai târziu. Deocamdată o să strâng pe aici și vă țin la curent în funcție de planurile pe care le avem astăzi, dar cred că mai fac vlogați și mâine, nu, și îl închei tot astăzi, cred că așa. O să fie un vlog destul de scurt, îmi pare rău, dar vlogurile ies în funcție de cum sunt săptămânile, de cum îmi ies și mie planurile și așa. Gata! Și voiam să vă mai zic o chestie pe care am făcut zilele astea. Am fost în mall și mi-a cumpărat Andrei cadou de ziua mea, m-a întrebat ce vreau și am căzut de acord că ar fi mai ok să-mi cumpere ceva ce știe că îmi doresc și am mers împreună și mi-am luat două chestii, un sutien foarte nice de care aveam nevoie, sincer, și niște bocanci minunați. Dar cred că o să le țin pe astea și ori vi le arăt după ziua mea sau în cadrul vlogului de ziua mea sau nu știu cum voi face exact, ori o să fac un clip separat cu ce am primit de ziua mea. Dar asta depinde de ce voi primi, că dacă o să primesc bani, de fapt, dacă primesc bani, oricum o să-mi cumpăr chestii de bani aia, pentru că mi-am scris pe telefon o listă cu lucruri pe care mi le doresc de ziua mea. Și am acolo tot felul de chestii și în caz că o să primesc bani, cu banii respectiv o să cumpăr lucrurile, după care fac clip cu ce am primit de ziua mea. By the way, astăzi când vedeți voi vlogul este ziua mea, duminică, pe 14 și vă mulțumesc în avans pentru toate urările pe care mi le-ați lăsat, probabil până în momentul ăsta sau pe care urmează să mi le lăsați. Vă pup, vă îmbrățișez și vă doresc din suflet aceleași lucruri pe care mi le doriți și voi mie. Dar da, mai mult o să vorbim oricum pe Instagram și pe YouTube în ziua aceea. Gata! Azi vă jucați cu asta că nu vă lăsăm cutia peste weekend cu tu mănânci. Dacă tot sunt aici, hai să profit de faptul că am lumina pusă și că ne vedem ca lumea. Am terminat de filmat clipul pe care voi l-ați văzut vineri. Tocmai am făcut close-up-urile, m-am filmat cum am dat chestiile pe mână, acum am mâinile fine, e totul bine. Că m-am plătit de toate cele și trebuie să le strâng, că au rămas pe aici lângă mine și m-am gândit, dacă tot suntem aici, după cum spuneam, să vă povestesc de ce trebuie să mergem noi în seara asta în Pepco. Bun, luna aceasta, pe 5 august, Victor a făcut un anișor de când s-a născut, este leu ca și mine, și pe lângă că e leu îl cheamă și Andrei pe lângă Victor. Cred că de asta ne înțelegem noi atât de bine. Și n-am fost prezenți la ziua lui, dar după cum știți, weekendul acesta mergem în Galați și îl vom vedea și îl vom pupa și îl vom drăgăli și îl vom ura la mulți ani. Și m-am tot gândit eu ce să îi fac cadou de ziua lui și mi-am amintesc că după ce s-a născut mi-a venit ideea, gen anul trecut, m-am gândit, mamă, ce mișto ar fi să iau o treabă din aia care un sky map, sau nu știu dacă așa se numește, dar așa se numește site-ul de pe care am luat eu chestia asta, unde să arate felul în care era cerul în momentul în care el s-a născut. Mie mi se pare un cadou senzațional și am văzut pe Pinterest, pe Instagram, tot felul de tablouri care marcau o anumită dată, nu știu, fie data în care doi oameni s-au cunoscut și ora, fie momentul în care s-a născut un copil. Orice care marchează un astfel de moment important. Am văzut că pe site puteai să pui și cu pisici, cu câini, în fine. Na, ce vrea fiecare. Și am scris eu pe Google harta stelelor, nu știu cum am găsit și mi-au recomandat acolo site-ul skymap.ro și am dat comanda acolo. Comanda a venit în treaba asta din cauza că am făcut eu o prostie. În fine, ideea este că acolo pe site, ia să scot chestia dacă toți sunt aici, nu pot să le dau cadou cu treaba asta, oricum nu vreau să-l dau în formatul ăsta, dar în fine. Da, deci când intri acolo pe site, evident că trebuie să-ți alegi cum vrei să arate
harta trebuie să scrii tot felul de lucruri, poți să scrii tu mesaj, poți să scrii nume, trebuie să treci evident data și ora la care s-a întâmplat evenimentul respectiv, în cazul nostru nașterea lui Victor. Am avut noroc că Diana a pus recent pe Facebook ora exactă la care s-a născut copilul. Am zis, super Diana, nici nu te puteai nimeri mai bine să-mi dai această informație fără să-i o cer eu, ca să nu știe ce și cum. Și la un moment dat trebuia să bifez eu că vreau și ramă la acest Sky Map și n-am bifat și a venit produsul fără ramă. Hai să vi-l arăt și continui povestea. A venit în chestia asta, de când l-am văzut cum a venit m-am prins că am făcut o prostie și el arată cam așa. A venit efectiv posterul. Bun, hai să vi-l arăt. Acesta este. Și am ales să fie cu un cap de băiat. Vedeți, iar aici este felul în care se vedea cerul în momentul în care s-a născut Victor, la data respectivă, la ora respectivă din București, pentru că el s-a născut în București și vezi că e un cap de băiețel. Puteai să pui și o poză aici, dar mie mi s-a părut că arată mai drăguț așa. Am scris aici la mulți ani copilul minunat, m-am gândit să-i scriu un mesaj simplu care să marcheze faptul că a făcut un an, poate era o idee bună să-i scriu și ceva legat de treaba asta, dar nu mi-a venit atunci ideea și în mod normal trebuie să fie într-o ramă și să poată fi atârnat pe perete. Varianta pe care o am eu este de 30 pe 40 de centimetri și văd că scrie și în mail fără ramă, în fine. Ideea e că trebuie să merg, m-am gândit să merg în Pepco pentru că cred că acolo am cele mai mari șanse să găsesc, dar sincer trebuie să găsesc fix o ramă care are 30 pe 40 și aș vrea să aibă marginile negre. Nu știu dacă voi găsi chestia asta, dar n-aș vrea să le duc așa, pentru că e clar că trebuie să cumpere ei ramă și eu vreau să le duc cadou direct cadou, na. În fine, mi se pare un cadou foarte drăguț, mie mi-ar plăcea foarte mult să primesc un astfel de lucru care să marcheze un moment important. Mi se pare frumos, eu oricum sunt îndrăgostită de stele, de cer, de universul ăsta mare și impresionant și sper din suflet să le placă și lor și să-i placă și lui când o să crească mare și să vadă cadouașul de la mine. Da, asta voiam să vă zic și cu chestia asta v-am și explicat de ce în seara asta mergem într-un Pepco. Să vedem. Cam atât. O să-mi tai să mănânc niște pepene, trebuie să mă apuc de editat clipul pe care tocmai l-am filmat și cred că asta voi face pentru următoarele ore. Ceasul e 4. E 4. Și Andrei astăzi ajunge, se tunde, dar pleacă mai devreme de la job. Nu știu pe la cât ajunge, dar când vine el aș vrea să fiu gata cu tot ce am de făcut, ceea ce înseamnă editarea clipului de mâine, pe care l-am filmat acum. Clipul de astăzi, adică ăsta pe care îl vedeți acum, este editat până în acest punct. Vreau să fac și sport, să fac și duș. Deci cred că mă încadrez cu toate. Bagajul și astea le las pentru mâine. Hai că suntem bine. Gata, am plecat de acasă. Am renunțat la cele două cocuri pe care le aveam pentru că am făcut sport și am sărit și s-au stricat și nu mi-am mai ieșit a doua oară, așa că mi-am făcut un coc jalnic la spate, dar asta e. Sunt cu o zi înainte de ziua de spălat pe cap. Ce să fac? Mi-am luat și alți ochelari și m-am îmbrăcat cu o rochie pe care nu o port în mod normal, decât atunci când mănânc puțin spre deloc, cum a fost cazul azi. În fine, da, ne îndreptăm spre Pepco, sper din suflet să găsim ramă, să fie și cum vreau eu, cu margini negre, să fie dimensiunea potrivită. Șansele sunt foarte mici, zic eu, să găsim exact ce trebuie, dar ar fi bine să găsim pentru că n-am un plan B. De fapt, da, Oșan s-ar putea să fie, Oșan supermarket, da. Cam atât, am vrut să vă fac update de pe drum. Știu că mă vedeți foarte blurat și deloc clar, dar sunt la o lumină foarte jalnică de bec. Dacă vă întrebați unde suntem, ei bine, suntem pe o parcare. Din asta pentru că în seara asta este, cum mai se numește, super mult. Ce? Uite, o să apară în curând. De acolo. Da, e super mult în seara asta și am văzut un drum spre casă din mașină și am zis, oh my god, hai să ne urcăm undeva sus să o vedem. Și am venit aici, dar nu se vede. Nu se vede, cerul e gol. Nu se vede încă. E foarte mare și galbenă. Nu am văzut niciodată să fie luna atât de mare, sau poate am mai văzut, dar am uitat. Da, voiam să vă zic că n-am găsit absolut nimic, nici în Pepco, nici în Oșan, nici o de-asta ramă care să corespundă cu cerințele și dimensiunile de care avem noi nevoie. În schimb, am mers și am mâncat niște sarmale, care au fost foarte triste pentru că erau super sărate și cred că orezul era nefiert sau ceva, pentru că ceva, nu neapărat crânțenea, dar se simțea o textură dubioasă în ele și am luat și multe, în fine, o să mănânc și mâine. Dar frate, erau sărate rău de tot. Mă rog, n-au fost extraordinare și am mâncat așa mai mult cu dezamăgire în suflet. Dar în fine, am vrut să vă zic chestia asta și să închei și eu vlogul. V-am zis, îmi pare rău că e mai scurt decât de obicei, dar
așa s-a nimerit să fie. Gata, vă las, vă pup, vă mulțumesc că v-ați uitat la clipul meu și sper că în momentul în care vedeți voi clipul ăsta să fi găsit prin alte părți, undeva, o ramă, frate. O ramă. Și data viitoare să fiu atentă când... o să fiu mai atentă când dau comenzi online, să bifez pe acolo tot ce trebuie. Gata, vă pup și ne vedem data viitoare. Pa!